Bună, dragile mele! Și de această dată vin către voi cu o gamă pentru ten și este vorba despre gama Lumi Radiance. Această gamă conferă tenului un aspect foarte plăcut, îl matifiază și îl scapă de petele pigmentare, de petele roșiatice și de pisturi. Datorită faptului că sunt însărcinată, petelul meu au apărut foarte multe probleme, foarte multe pete de o nuanță maronie și am hotărât că este de bun augur să folosesc această gamă. Așadar, o să vă prezint pașii pe care această gamă îi are. Așadar, după cum vă spuneam, primul pas este acest gel de curățare, pe care îl putem folosi zilnic dimineața și seara, ca oricare alt gel pentru curățarea facială. La pasul numărul 2 avem tonerul, pe care îl aplicăm cu o dischetă demachiantă pe toată suprafața tenului. Lăsăm să se usuce, iar mai apoi urmează pasul 3. Pasul 3 pentru mine este crema pentru zona de sub ochi, ce ne îndepărtează foarte bine cearcănele acumulate în nopțile nedormite, nopțile stresante, ajută foarte mult. Această cremă este din gama anterioară, aceeași gamă Lumi Radiance, doar că se numea diferit, era White Correct. Pasul numărul 4 avem tot din White Correct, actuala Lumi Radiance, este serul pentru eliminarea petelor pigmentare, a piscuilor și așa mai departe. Acest ser la fel îl aplicăm pe toată suprafața tenului, lăsăm să acționeze cam 10 minute până ce intră el în piele și mai apoi urmează ultimul pas. La ultimul pas avem crema iluminatoare pe care o poți aplica de 2 ori pe zi, eu asta fac. Dimineața și seara aplic această cremă. Ultimul pas, adică crema, îți lasă tenul destul de plăcut, destul de ușor, destul de hidratat și în același timp parcă și matifiază, ceea ce mie îmi place foarte mult. Vi-l recomand cu mare drag acest set persoanelor ca și mine cu problemele acestea de ten foarte grave, pentru că suntem într-o perioadă, după cum v-am spus, destul de avansată a sarcinii și petele îmi cam dau bătăi de cap și nu numai asta, factorii externi, ca să zic așa, îmi dau bătăi de cap. Ne usucă tenul, ne-l pătează și tot așa. Această gamă Lumi Radiance vă recomand tuturor mămicilor, tuturor graviduțelor și tuturor persoanelor ce au aceste probleme de ten ca și mine. Dacă vreți să le achiziționați cu o reducere de 30%, vă puteți înscrie pe linkul de vi-l las în descrierea clipului și așa puteți achiziționa în propriul vostru magazin online orice produs cu reducere pe viață. V-am pupăcit!